Salutare tuturor! Dacă vrem pomi sănătoși și un rod cât mai bogat, tratamentele făcute la timp fac diferența. Vom începe astăzi cu primul tratament, tratamentul la dezmugurit. Vom discuta despre calendarul tratamentelor pe care le facem într-un sezon, ce substanțe aplicăm, care este dozajul pe care îl folosim, ce boli combatem la pomi și vom discuta despre greșelile pe care le facem cel mai frecvent la stropitul pomilor. După tratamentul cu ulei horticol, cel pe care l-am făcut la începutul primăverii, practic la sfârșitul iernii, mai sunt câteva tratamente esențiale de făcut la pomii fructiferi. Ca să le înțelegem mai bine, trebuie să înțelegem că nu există un timp anume pentru făcut tratament. Nu putem spune de pe 3 aprilie până pe 5 aprilie facem tratamentul la dezmugurit. Nu. Să înțelegem cel mai bine tratamentele, trebuie să înțelegem în ce stadiu se află pomul. Eu am să vorbesc exact așa ca să înțelegem cel mai bine. Primul tratament care trebuie făcut de acum încolo este la dezmugurit. Se aplică fungicid. Al doilea tratament este cel în care mugurul este la faza de buton, tratamentul la buton. În general tot fungicid se aplică. Vom discuta despre asta. Următorul este la faza în care au căzut petalele florilor, la momentul în care rodul începe să lege. Mugurul nu mai are floare, este doar rod care începe să lege. Atunci urmează să discutăm despre insecticid și fungicid. Următorul tratament este în faza în care pomul este în rod și constatăm că avem anumiți dăunători. Și cel din urmă tratament este toamna, târziu, după ce au căzut frunzele. Ne aflăm în faza de dezmugurire sau urechiușe de șoarece, cum spunem noi. Practic, după cum vedeți și aici, viitoarele frunzulițe încep să se desfacă. Asta înseamnă faza de dezmugurire. Ce urmărim? Care este scopul acestui tratament? Practic, reducem presiunea de boli și eventual dăunători care poate să existe pe pom. Nu combatem ceva vizibil, combatem o potențială infecție sau un potențial atac asupra pomului. Combatem practic bacteriile, ciupercile, larvele sau ouăle de insecte care nu am putut să le cuprindem cu stropirea din iarnă cu ulei horticol și au mai rămas aici ascunse, pitite la baza mugurelui. Dacă acest tratament îl facem la timp, cu ce trebuie și corect, nu vom avea probleme mari pe parcursul întregului sezon. Haideți să discutăm pe rând despre tipurile de pomi. Începem cu sâmburoasele, adică cireș, vișin, prun, piersic, cais și așa mai departe. Combatem bolile specifice care pot apărea, adică monilioza, care atacă frunzele și ramurile, florile, frunzele, ramurile, ciuruirea frunzelor, care înseamnă practic găurirea frunzelor la pom. În general, tratamentul se face cu o substanță cuprică, cu un cupric. Un aspect foarte important îl prezintă piersicul. La piersic întâlnim acea bășicare a frunzelor sau răsucirea frunzelor. Este provocată de o ciupercă, tafrina se numește, tafrina deformans. Această ciupercă stă în stare latentă la baza mugurelui mai tot ciclul de viață al pomului. E posibil chiar să nu dispară niciodată, dar cu un cupric la acest moment avem șanse foarte mari să o estompăm, să o facem să nu apară în acest an și chiar să o reducem de tot. În cazul în care aveți un istoric mai serios vis-a-vis de bășicarea frunzelor la piersic, este indicat să administrăm un fungicid cu un spectru dedicat pentru această boală. Scor este un fungicid bun. Topsinul iarăși își face efectul. Dar dacă nu sunt probleme majore, dacă în trecut n-ați avut această problemă, o substanță cuprică la acest moment este suficient. Vă amintiți părul cu coroană în ax pe care l-am tăiat acum ceva vreme? Ia priviți ce rod frumos
și bogat are. Va fi o minune de recoltă la el. Îl vedem pe parcursul întregului sezon. Dar să trecem la tratamente. Tratamentele la sâmburoase, adică măr, păr, gutui, urmăresc în mare același lucru ca și la sâmburoase, bolile. Bolile de la sămânțoase, în general, sunt focul bacterian, rapănul la măr și făinarea. Pot fi combătute cu un ceamp, cu un cupric. La acest moment este foarte bine. Esențial este să prindem momentul. Mai departe, ar fi bine de punctat ce înseamnă insectele la acest moment. În general, temperaturile nu sunt foarte ridicate. Din acest motiv, insectele nu au intrat în activitate, în viața lor. Dar cu toate acestea, dacă aveți un istoric, dacă în anul trecut sau în anii trecuți ați avut o invazie de insecte, este indicat, este bine, nu e rău, să adăugați un tratament cu un insecticid. Eu folosesc, am câteva exemple de pom, folosesc Maverick sau Mospilan, sunt insecticide mai prietenoase cu albinele și nu sunt insecticide foarte tare. Mospilanul e puțin mai tare, dar e în regulă. Bine ar fi să nu îl aplicați, dar dacă aveți un istoric, puteți să-l aplicați. Vom discuta acum despre dozajul substanțelor. La dozajul substanței lucrurile sunt simple. Depind în mare parte de cupricul folosit. La zeamă bordeleză vom avea o concentrație mai mare, mai multă substanță. La un ceamp 777 WG, cel pe care îl folosesc eu, dozajul corect este de 20 de grame la 10 litri de apă. Foarte mulți se încurcă în procente, 0,2%. Cel mai simplu este 20 de grame la găleata cu apă. Asta înseamnă o lingură. O lingură înseamnă 20 de grame în principiu. În cazul în care aveți o presiune mai mare de boală pe pom, putem merge și până la 30 de grame la găleata cu apă. Bine este să evităm o concentrație prea mare, prea multă substanță, pentru că avem riscul de fitotoxicitate. La fitotoxicitate afectăm mugureii, afectăm tot ce încercăm să protejăm acum. Deci, 20 de grame la găleata de apă de ceamp 777 WG. La tratament este foarte importantă substanța folosită și dozajul, dar la fel de important este să stropim pomul bine. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă să-l stropim de jur împrejur pe toată suprafața lui și, în egală măsură, să pătrundem cu substanță și în interiorul pomului, în interiorul coroanei. Deci, foarte mare atenție la cum stropim. La acest tratament, o greșeală majoră este să aplicăm substanța prea târziu. Dacă pomul a trecut de faza de dezmugurire și, spre exemplu, a intrat în floare, nu mai facem niciun fel de tratament. Mergem mai departe, mergem înainte, nu vom mai avea aceeași recoltă, va fi probabil mai mică, dar peste floare nu dăm nici fungicid, nici insecticid. Un fungicid ar arde floarea, iar insecticidul ne îndepărtează albina și atunci nu mai avem polenizare. Deci mergem mai departe. O altă greșeală este să aplicăm un dozaj greșit. Mai mult de 20 de grame de cupric nu avem de ce. Intrăm în faza de fitotoxicitate, nu este bine. O altă greșeală este să nu acoperim toată suprafața pomului. E o lipsă de eficiență. Risipim substanța, pomul nu este protejat. Pe scurt, acest tratament nu rezolvă o problemă. Previne problemele care ar putea să existe pe perioada întregului sezon. Data viitoare vom continua cu tutorialele din grădina noastră, din gospodăria noastră. Probabil că vom face un tutorial despre tratamentul de după ce se scutură florile. Până atunci, în schimb, vă doresc să aveți spor la lucru și o livadă plină cu flori.